Mama lui Mami avea 52 de ani când a murit. Din cauza i-a intrat-o sâmbă din partea E scaunul mai încoasă, să stea piciorul mai mult. Talpă și a făcut Să nu, mamă, să nu cumva să tragi piciorul de acolo, că te înțeapă mai rău. titanus. Și a murit. Hai, Elena, apucă-te de treabă, scoate-i. Ce mâini reci are Elena, sloi, au! Strânge bine acolo. Stai să ia și Mișcă-l așa mereu, Elena, că dacă îl mișcă... Dacă îl mișcă într-o parte și în alta, e... Au! Parcă... Au! Au, Elena! Parcă-i vaca la montă. Mai surând. Da, înfige fă odată apă, toma în vârful, în mijlocul lui și dă-l aia afară. Ce o mai tot giugiulește atâta? Elena umblă ușor. Dă-l și așa, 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 ce... E cât gal, cât urechea la... Hai mai! Bă, Elena... Dacă zic, Dă-l mă și într-o parte și în alta, că el iese dacă îl miște așa. Vezi ce râdă ea, poate. Băiat, nu mai o filma, mă, că o băgăm în seara asta. Și râdeți de... vă pișați pe voi. Cred că și ea râde. Știi că dacă vreau să te pun, să te vadă toată țara, te pun. Au! Cum să mă bag, mă? Au! n-am de ce să-ți fac. Ai, dar el a mișcat la ea. Da, da. Mamă, ia bă, Hei, a spus că-i vaca la montă. bă, cine stă în gură, fă? Au, Eleno! Știi cât i l-am scos? El Nu ai- te mai las, că pe urmă te dezobișnuiești de durere. Nu îmi vine rău, Eleno! Mușcă-mă, mine. Mișcă-l așa, Elena, mereu, mișcă-l mereu, că el iese. Gata, gata, lasă bre, lasă că... Vine rău, mă! Nu mai pune peste dacă îl îndești. Îl îndești cu penseta. Hai, mă, și tu mă Am avut și eu unul. Hai, de pe o dată. Nu mă, dar uite numai așa dă-l. Mamă, dacă te mamă, mamă, dacă te scoate să te bagi tata în cur. Au, Eleno! Așa pe Elena. Adă, lasă-o în pace să țipe. Dă-le și Și într-o pe mine parte. mă prins, mă, că Da. Și într-o parte și în alta, că el dacă îl dai așa, dă niște așa, el iese în... Eleno, prea la miștare! care aude, o bate. Știi cum am văzut ca la... Au, Victor, au! Hai bre, stai. Auzi? Hai, Elena, dă-i bătaie, ai și ceva? Lasă bre, numai că Că-l nu bagi. am înăuntru. E și Uite de ea aparatul ăla să ne intensiune. Ei, eu nu știu. Ei, nu știi. Asta știu. Păi eu nu știu să iau. Ei, nu știu. Ei, Pui aparatul ăla pe masă. păi nu știu eu. Știi, ea trebuie să băgat în priză. Nu se bagă în priză. Aaaa! Cât să dă drumul. Uite-te la mine, uite-te la mine. Bună, că mi-a rucăm așa. Stai bre, că să mișcă aici. Cu țigarea! Am frânt-o cu țigarea. Aoleu, burta mea, nu mai... Elena! Da, da.
zice cineva, ăștia care aude zice a fost să bate. Elena, au, stai că mă duc. Să mor dacă nu Au, au. se bate. Ai, mă, stai, ai, Elena! Unde și mine rău, Elena? O taie și pișoare, o taie. Lasă-o, Brem, face! Te mai las? Bre, stai, nu mișca, că e aproape afară! Elena, am poți să-l apuci cu penset acum? Nu, numai că cu penseta lângă. Elena, cu colțul la penset îl tragi direct afară. Elena, Băi, dar nu dă-le așa, așa. Fie coada la mătură. Hai fă, nu mai țipa. Stai, bre, că să lovești cu piciorul și... Băi, ia vină cu la mine, tată, vină cu la mine. Uite-mă aici, eu o văd la fix aici. Du-te în fața mea. Ia lasă, bre, să poate, poți să îl prind așa ușor. Ia-l, mă, Elena, aoleu! Au! Lasă-o, bre, nu mai mișca, să poată să... Îți dau țigări în gură. Gata. Mamă, cât de... Ia, Elena, ia să-l văd. Ia, Elena, arată-mi-l pe cameră. Ce ai scos? Dracul, n-a Ia, fost. Ia. Ia, să mă dețeam. Cum, bre, ia uite-l. Mata, Ia. nu vezi mare? Pe am ochelare să-l văd. Al dracul, nu Ia, era mă, mare, dețeam, bă. dar... Cum nu era mare? Sare capul ăla gros. E mare al dracul. Ia, mă. Uite, bre, ce mare era. A fost mare. Păi cum și era băgat? A fost soarta. Mamă, gata, ai terminat? Bravo, La revedere! Să trăiești!